Avem bactale șucarile mei, să aveți sănătate și numai bine. Ai nevoie de ajutorul vostru, domnule. Ce mâncau aș gura voastră încă de oameni de treabă să aveți sănătate. Adică aici am nevoie de ajutorul vostru și numai voi puteți ajuta la mine. Și nu degeaba, că dau la voi 2000 de lei, dar să zică cum. Am găsit teren ca să fac castel. Că ca să face toată lumea, Haurențu face la Pirandă castel. Și ca să face castel trebuie firme. Am găsit 50.000 de firme în România în același loc, domnul. Ba, eu i-aștept că am intrat să le cunosc și niciuna nu are din ala. Recenzină din ala. În engleză cum zice? Review. Trebuie recenzie. Voi care iubiți Haurențu și poate că mai mult pe Pirandă, am nevoie să ajutați la mine, vă rog frumos. Să intrați pe site-ul care se numește registruconstructorilor.ro www.registruconstructorilor.ro. Acolo ești peste 50.000 de firme care construiește. Și fac eu un grup cu care construiește casa, dar am nevoie să știu că care-i de treabă, pe care cunoașteți, cu care ați lucrat, care-i țăpar și tălhar și nu se poate lucra cu el. Pe data de 25 iunie, Haurențu dă la voi 2000 de lei la ăla care a scos recenzia câștigătoare. No, bine, și după 25 apucăm de construit castel aici și face Haurențu clip la voi să vedeți că cum ui. Eu câta bureană. Este firmă de cosăt acolo. Hai intrăm pe registru să vedem dacă cosaște iarbă cineva. Are oaie, vacă, ceva. Dică cât e de frumos.